Iosif, logodnicul Mariei. Se risipea în nouri văpaia de vitralii. Întâiile ferestre clipeau în Nazaret. Un susur de izvoare înfiora migdalii și ramuri de olendri se legănau încet. Cum trec pe vale stoluri, văzducul săgetându-l, așa zburau suspine în umbre de asfințit. Spre Miriam, lăsându-și în pragul nopții gândul, plângea în taină Iosif, însingurat, zdrobit. Iubire, crin de slavă ce mi te-a dat lumina, te-am răsătit în mine, în cel mai sfânt ungher, dar turmele nopțării mi-au năpădit grădina, strivind cu nepăsare petalele de cer. Cu tine odinioară umblam în rând cu îngeri, treceam pe neștiute de pe pământ spre rai. Cum ai putut tot visul de nuferi albi să-l sângeri? Cum ai strivit fecioară cu luna ce-o purtai? O, Miriam, ce umbră, ce spaimă mă străbate! Toți nuferii sunt negri, toți îngerii pământ, în urma celei sfinte, mai sfinte decât toate, ce-aș mai găsi în lume atât de alb și sfânt? Peste marămi de nouri, de foc și de mărgele, își îmbrăca amurgul efodul violet. Doi ochi priveau departe, spre licăriri de stele, și ramuri de olendri se legănau încet. Deodată, dintre bezne, din buze Asmodee, cuvinte abia șoptite au lunecat viclean. Zădărnicie! Iată, fecioară sau femeie? Aripi imaculate pe umeri de catran. Cu lacrimi de copilă sau râs de curtezană, același duh vă cheamă, același josnic zeu. Sunt îngeri ce vă fură spre zări de neprihană, cu cât mai sus vă înalță, cu atât cădeți mai greu. Nu, nu tăcea, n-ascunde, ci spune-o tuturora. Adună zori bătrânii, pe cum în legei scris, luați în mână pietre, loviți cum cere Tora, să piară dar, ucisă ca visul tău ucis. Să piară? Niciodată. Vai, gândul mă înspăimântă. Ea, totuși, e un înger, o stea între femei, un strop curat de vouă, un psalm din cer, o sfântă. Și dacă e vreo pată, nu-i din vina ei. Aș vrea să alerg, o, Doamne, s-o mângâi de suspine, dar mi-e atât de teamă, așa de înfiorat, nu de ocara lumii, părinte, ci mă poți privi alături de un înger întinat? Și clipele zburară. O mână dintre stele alunecat să închidă tot zbuciumul secret. Dormeau de mult sub streșini perechi de rândunele și ramuri de olendri se legănau încet. Târziu, în ceas albastru din liniștea înstelată, spre inima rămasă între un da și un nu, o cale de lumină s-a așternut deodată și, din vitralii stinse, un înger apăru.
nu-ți fie teamă, Iosif, căci Miriam, fecioară, nu și-a călcat cuvântul cel dat în legământ, ci Duhul veșniciei și-a tăinuit comoara în trupul fără pată, în vasul cel mai sfânt, ci ea va naște lumii nemuritorul rege și vei numi copilul Iesua, Salvator, căci va salva poporul de orice fără de lege, de patima ce-o leagă cu lanț în robitor. Noi ani de bucurie, cu un avânt de aripă sări din umbră Iosif de un cântec sfânt pătruns. O, Miriam, iubire, cum am putut o clipă să nu înțeleg nici slava, nici rana ce-ai ascuns? Curând urcară zorii maramă aurie, cerneau migdalii floare pe jilave poteci, iar Miriam și Iosif treceau cu bucurie, ducând cu ei secretul ce i-a unit pe veci. Prieteni buni, adesea când vine vestitorul și într-un cămin aduce cuvântul lui Hristos, vedem că soțul în care se naște Salvatorul e neînțeles adesea de cel necredincios. Și soț lângă soție, și frate lângă soră, părinți lângă odrasle, duc viața ca străini, și se desparte mama de fiică și de noră, prietenul de prieten, vecinul de vecin. În loc să prețuiască lumina vieții sfinte pe care o pune în suflet cuvântul cel de preț, ei, cei mai de aproape, cei dragi de mai înainte, sunt gata acum de ceartă, de ură, de dispreț. Dar dacă toți ne întoarcem cu fața către soare, Hristos din nou adună și tată, și copii. Iisus desparte o clipă în lumea trecătoare, dar tot El ne unește în El pe veșnicie.